Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație. Avem ca instrument hipnoza regresivă, unde astăzi vom descoperi împreună tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografii. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, dacă ești pregătită, poți lua poziția cea mai comodă pentru corpul tău. Începi să închizi ochii și relaxează-te. Efectuează câteva inspirații și expirații profunde. Simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește din cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund, iar vocea mea te ghitează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3.
Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu? Ai curat și Mhm. departe, în spatele tău, sunt anumite umbre, dar nu pătrund. Se schimbă. Iau lumină, iau formă contur, ba luminoasă, ba întunecată. Îți grijile tale. Bine. La 3 ne ridicăm frecvențele vibrațiilor noastre și nivelul energetic. 1, 2, 3. Cristina, număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu informația despre Anunnaki. 1, 2, 3. Ok, m-am Ci- conectat. Cine sunt Anunnaki în memoria străveche a omenirii? Ce vizualizezi? Am venit că sunt ființe superioare căzute din cer, coborâte din cer, percepute superioare de către cei de aici și indus cuvântul de superior. Și mi apare ca timeline mai multe puncte în istorie în care ei au coborât. Sunt de unii considerați și îngeri căzuți. Sunt grupuri de extraterestri, entități veniți de pe alte planete, ca savanți, descoperitori, cuceritori, cutreierători, exploratori, dominatori, manipulatori și de ADN și de minte, terraformare și sclavie. Au instaurat și sistemul politic și de-a lungul istoriei au dat naștere la civilizații. E o plajă foarte mare de informații în care ei sunt prezenți și de asta mi-aduce aici în viziune foarte multe fere de care pot să tragă. Acel căzut renumit este și el în această listă. Da, da, face parte din speța dracu reptilieni, care sunt o derivă din reptilieni, din Anunnaki, din istoria lor galactică de când s-au desprins ca specie și-au ales căi diferite, unul spiritual și unul frecvențe de joase.
cei care au preferat să omoare și să consume frecvențele altora, prin urmare să se detașeze de divinul lor, de sursa scânteia lor și să coboare în dimensiuni, să se modifice genetic, să-și facă tot felul de forme, corpuri goale pe care să le manipuleze și să le trimită peste toată lumea. Și da, dracul reptilianul Lucifer este unul dintre ei. Cristina, nu pot să nu te întreb din start. Ai avut încarnări ca Anunnaki și tu? Mi pare că da. Mi pare că da, în zona de Mesopotamia. Ai fost un Anunnaki? Un sclav de lor. Un sclav de lor. Eu Da, fiindcă am venit pe planetă în 3D. sunt și eu un Anunnaki? Mi pare că ai avut anumite hibridizări draco-reptiliene prin torturile lor, hibridizări, adică frecvențe induse în ADN-ul tău, cum de altfel toată lumea are în momentul în care experimentează cu anumite contracte. Bine. Ce legătură au Anunnaki cu planeta Nibiru? Să lor originelor, reptilieni. Dar este mult mai departe, este unul dintre punctele origine al lor. Și nu vorbesc despre reptilienii din 12, 9, Nibiru undeva din 7, dimensiunea 7, 6, 7, 6.8 de fapt, care a explodat. Este Spune. acele rămășițe între Jupiter și Marte a planetei. Nu, aia mi Mhm. pare că e o navă lor. Nu, Nibiru e mult mai departe. Casa lor. Asta de aici e o navă. Mhm. Rămășițele. Și Mai au și este, case în mhm. constelația Draco. Mai încolo. Spune. Anunnaki este o specie cu mai multe ramificări. Da. Da, ca timeline, ca să poată să înțeleagă, îmi arată undeva Anunnaki la mai aproape de venirea pe Terra, undeva la jumătatea istoriei, când după călătoriile și bătăliile intergalactice cu Lira, cu sirieni, cu pleiadienii, um, ei au format o societate cumva regală pe care o aveau și au avut o fel de conflicte interioare și au trimis tot felul de călători în diverse spații să facă coloniile, să colonizeze și să terraformeze, să adune resurse, să facă sclavi pentru tot războiul lor. Și văd că Anunnaki erau făcuți echipe de cercetare formate din diversi savanți, fiecare specialist într-o direcție și s- s-au dus peste tot în galaxie și au venit și aici. Aici mi arată că sunt deja niște reptilieni prezenți, dar Anunnaki au venit ca, ca aceste grupuri, cumva în diferite puncte de pe planetă. De asta mi pare că au luat forma unor zei cu specialități diferite.
De asta zeii respectiv descriși în mitologie au anumite um, responsabilități și anumite puncte slabe și făceau tot felul de oroare. Se, cu, se cuplau cu tot felul de fiice ale pământului, cum e Zeus, cum toate violurile respective, pentru că erau entități diferite, prevenții diferite, sau zeități care se ocupau de agricultură, fiindcă aveau anumite cunoștințe, erau savanți. Și unii își iubeau mai mult meseria și unii își iubeau mai puțin meseria, fiecare cu frecvența lor, că și ei, la rândul lor, sunt încodați cu anumite coduri, genii, ca să slujească Imperiului. Cristina, cum te simți? Ai Mm, careva blocaje? Nu, doar mai relaxat foarte tare. Foarte bine. Foarte bine. În cazul când sunt careva încercări de blocaje, mă anunț. Da, Au fost Anunnaki cu frecvențe și foarte înalte pe Terra. da, mi pare că da, sunt anumite hibridizări la aviari și în partea de Shiva și Himalaya. Și, în general, entitățile care se ocupau cu crearea vieții, cei care se ocupau cu manipularea energetică și genetică a plantelor, a semințelor, a locului de terraformare, dar se separ. Unu, sunt cei care se ocupau, care au coborât în dimensiuni și totuși se ocupau cu modificarea asta, dar sunt și strămoșii lor, care sunt din dimensiuni mai înalte, și s-a ocupat cu terraformarea altor locuri. Și atunci, nu știu, i-aș categorisi drept altă specie, încă sunt dimensiuni diferite. Unde, unde îi putem plasa pe timeline-ul Terei? Dacă luăm ca puncte de reper Atlantida, Memoria. Lemuria, Mi pare că sunt înainte de Atlantida, în Lemuria, câțiva, pe zona asta de Himalaya, dar sunt și prin zona de America de Sud. Mi apare în felul ăsta din cauza că astăzi avem harta asta, nu harta de atunci, ca să se poată înțelege. Și sunt câteva câte o entitate din fiecare echipaj care aveau câte o frecvență diferită. Dar cel mai mult mi apare Himalaya. Shiva este și el reprezentantul lor. Da, deși diferit. Nu a venit aici ca trimis de Imperiu sau are altă combinație în ADN el. El are mai mult aviar din nu ierarhi, din ăștia arhoni, ci din originea lor, din cei care au terraformat universul. Au venit separat de ei. Și el și echipa lui au trăit printre oameni și s-au ocupat de oamenii lor, cu adevărat, cât au stat pe pământ printre ei în dimensiunea respectivă. Învăța diverse lucruri și se luptau și cu entitățile trimise de sclavi, animale hibride, demonice trimise de celelalte entități ca să cerceteze terenul și să omoare și să creeze teroare. Da, mi-apare diferit și pe altă frecvență. Care era starea de atunci sau nivelul omenirii? Mi-apar mai multe puncte. Sunt deasupra hărții și fiecare are nivelul lui de conștientizare și de manipulare genetică. Mi-apare
ca maimuțoid, specie alesă de Terra să meargă mai departe în evoluție și văd entitățile că au adus și ei modificări specii, dar au adus și ei hibrizi, um, oameni, umanoizi. I-au combinat. Mi-apară uriașii, mi-apară mai multe combinații. Așa că, per total, ca energie, nu-i simt și nu-i văd foarte inteligenți, ci pur și simplu în simțire ca niște copii. Mhm. Ceilalți, cu lemurienii și atlanții, sunt diferiți ca specie de umani, nu mi-i dă în aceeași categorie. Umani îmi dă mai mult cuprins de 3D de modificare genetică a Anunnaki. Nu-mi include umanii, atlanții și lemurieni. Anunnaki erau adaptați pentru condițiile Terei în 3D? Dacă nu și o parte, în sensul că când au venit și au găsit coloniile aici, când au colonizat, au început să colonizeze, nu erau. S-au uitat la la celelalte reptile deja venite aici și au început să-și modifice lor gena ca să fie mai adaptabil. O parte din ei au devenit adaptabil, o parte din ei foloseau costume și veneau doar ca niște zei prin navi. Îmi apare aici la maiași și la egipteni și peste tot și da, și pe acolo, prin India. Toate navele, carurile cu foc erau folosite de cei care nu puteau să stea pe pământ, nu erau adaptați. În schimb, văd adaptați inginerii și femelele au o altă genă. Și cei care aveau deja, mă refer că nu toți erau reptile. Și cei care erau deja cu altă structură erau mai adaptabili. Dar dintre reptile, femeile s-au adaptat cel mai repede. Cele care erau frumoase, da? Și au vrut să Frumos, le perceapă. da, ca Femeile cu... energie. Da. Cum arătau fizic? Ok, mi se suprapune de la o femeie reptiliancă cu imaginea ei de șopărlă, cu capul de șopărlă, pielea cu solzi și variază, seamănă mai mult ca niște crocodili, dinozauri, până la femei creole cu carnea voluptoasă, dar suple cumva, au carnea respectivă foarte vitală, plină de vitalitate, cu haine albe pe ele, robe, părul brunet, des, cu aur. Mi-apare aici Tiamat, ah, ca regină, ca imagine. Și niște ustensile dispozitive pe care ei le foloseau să modifice percepția creierului, că își modifică forma să nu-i sperie pe oameni în funcție de ceea ce vreau să transmită. Dacă vreau să fie văzut ca niște zei pe pământ, foloseau dispozitivul să-și arate identitatea și dacă nu, pur și simplu erau văzuți ca niște oameni și conduceau casele regale, mai ales acum am dă imagini cu Egiptul, cum a fost controlat, casa regală erau ei în deghizare cu aceste dispozitive. Acele forme a lor, pe care le cunoaștem, erau datorită dispozitivului pentru a fi percepuți altfel?
Îmbrățările mi arată că ajuta la deghizare. Mhm. Celelalte de în jurul capului îi adapta și um, foloseau un mecanism de transmitere a undelor energetice, foloseau foarte mult tehnologia sonoră să inducă iluziile și gândurile pe mase, fiindcă nu aveau control în televiziune, aveau doar sistemul piramidal, care oricum era un sistem wireless, și atunci amplificau un punct cheie, făceau o rețea prin dispozitivele lor și puteau controla domul din jurul Nilului, Egiptului, mai bine și îl influența și ca terraformare, menținerea climei, a molimei, tot. Totul era controlat de dispozitivele astea de pe umerii lor și de pe capul și de, bineînțeles, cele două anguși cu cărșa respectivă. Mhm. Ancu era dispozitivul necesar, vital pentru ei. Da, e ok. E ok de accesarea dimensiunilor și prin accesarea dimensiunilor, cumva ei încodau tot sistemul lor regional. Ei erau foarte conștienți de lucru în energetic, practic. Nu lucrau în fizic, piatră prin piatră lucrau oamenii, dar ei, ca structură, lucrau cu simboluri, încodau mai întâi în energetic și apoi totul se transforma, totul prindea viață. Îmi arată palmieri, îmi arată măsline, îmi arată copacii care erau afectați de activarea ancului. Și era simbolul că nimeni nu trebuie să atingă de zona respectivă, e al lor. Ei se aflau totalmente în 3D sau erau în zona de trecere? Nu, zona de 3D mi apare făcută în momentul în care a venit Iahve, momentul în care s-a schimbat conducerea. Și-a preluat controlul peste tot în lume. Nu mai fost m, grupele astea de cercetare, ci pur și simplu au început să domine Iahve ca reptiloid și dracul reptilian. E un titlu, un loc suveran pe care să-l ocupe. Au, și mi-arată ca reprezentare toate bătăliile care sunt descrise în Biblie, drept Dumnezeu cu poporul egiptean și celelalte din zonele arabe. Atunci au fost instaurarea guvernului Diahve, începutul, și formarea 3D-ului. Ei au preluat. Deci, Anunnaki a făcut, prin crearea civilizațiilor, mai multe puncte strategice pe glob ca o cheie, ca puncte cheie de ridicare a vibrației, un fel de grid. Aceste locuri erau deja prezente pe Terra. Ei pur și simplu le-au aliniat, le-au amplificat, au construit piramidele și alte orașe, situri. Iahve a venit și a luat locurile alea și le-a transformat pe ceea ce a vrut el, pe minus. Le-a inversat. Le-a inversat, le-a stopat, au destabilizat tot sistemul și toată creația, astfel încât să lucreze pe minus și să extragă cât mai multă energie negativă și să subjuge tot. Au creat Matrix-ul. Aici apare în viziune și greie și reptilele venite din afară pe urmă, ca dominatori, ca generali, cu sânge rece. Ei și colaborările lor au creat Matrix-ul de azi și 3D-ul. Care era ierarhia în rândul Anunnaki?
Mi-apare Casa Regală din Intergalactică, matriarhală, e pe femeie. Cum se cheamă? Ea? O regine a Anunnakilor, Tiamat, îmi vine. Tiamat. Da. Apoi, mai jos, Apoi generalii, Consiliul format din generali și după care din general au tot felul de specii, ca și în NATO sau mi apare cum e Statele Unite, cum au armata pe flote, diviziile făcute. Așa aveau și ei tot felul de divizii formate de câte un conducător și toți necesari, până la ultimul inginer și cercetători. Restul nu erau doar sclavi sau foarte multe colaborări cu grei, încă să-și facă de mâncare sau colaboratori slujnici. Totul era automatizat, dar toate punctele cheie erau de către ei deținute și fiecare colonie avea câte un reprezentant. Iarăși mai dă un exemplu de cum folosea Imperiul Otoman, cum puneau ei câte un reprezentant rege, cum l-a pus pe Ștefan, cum l-a pus pe Mircea, pe Vlad Țepeș. Uh, Pur și simplu, ok, tu fii rege, dar tu îmi dai bani, tu îmi dai cota ta. Așa funcționau și ei. Așa îmi dă ca nivel de explicație pe înțeles. la momentul de astăzi, cine sunt acei care E diferit astăzi. Diferit astăzi, fiindcă este Iahve și sistemul este întreținut de către draco-reptilieni. Reptilieni deja s-au stabilit, nu mai este la nivel de colonie, în, printre ei, un fel de democrație în ghilimele, dominare totală a unei părți, practic. Nu mai dă o intenție a lor de a dezvolta, pur și simplu e de dominare și de extragere și bătălia între ei care se domină și se extragă mai mult. Deci nu mai au nicio intenție de a purifica, nu mai au nicio intenție de a terraforma, de a învăța oamenii spre binele lor, cum văd la anumite grupuri de Anunnaki, la anumiți savanți. Acum îmi arată pur și simplu o energie foarte neagră peste tot, cu anumite influențe. Pe zona de Asia sunt bătălii cu AI și insectoizii. Mai jos coborâm, avem draco-reptilienii implicați în anumite proiecte militare, în secrete. Da, avem și Shambhala, dar acolo o bătălie clar nu se mai ridică la suprafață civilizațiile vechi, e închisă zona, avem dracu reptilieni în Orientul Mijlociu și cu reptilienii, sânge, dominare totală, iarăși ne mutăm pe Africa, tot reptilienii, cu Casa Regală, care încă mai încearcă să câștige bătălia, dar s-au dus mai mult înspre zona de Europa, au urcat în Europa, s-au dus pe masonii, iluminații și America. Și practic fiecare se bate care să domine și să extragă cât mai mult energie. Cei din America au și proiecte cu grei, cu blonzi, cu insectoizii prea puțin. Încearcă să câștige teren pe inteligență artificială, prin alte căi, prin bioenergie, biomecanică, dar predominant este o vibrație foarte joasă, diferită. Un răspuns la întrebare sau dacă nu, repet-o, te rog. care este ierarhia astăzi? A fost întrebarea. Ok, pe militar, Mhm. pe dominare militară. Nu mai este niciun rege,
aici, prezent. Generali, îmi apare general. Iahve este unicul, ierarh, Nu, nu major. este. Nu, nu este unicul. Cine mai Este este? un... Îmi apare era, îmi apar plunzi, îmi apare insectoizie, dar nu mi apare gen Iahve, e un titlu. E un titlu a unui rol. E un general. Mi apare în ziua de astăzi ca egal cu general, nu rege, cum era altădată, sau zeu total. Zeu total îmi apare dacă îmi schimb perspectiva în religie. Mhm. Și atunci, dacă îmi schimb perspectiva în religie și cobor cumva, acum azi deasupra Matrixului și de asta îmi dă așa, dacă cobor în Matrix și intru în religie, atunci da, îl văd pe Iahve ca un rege, un zeu total, o calea, lumina, îl văd pe Allah, care este tot așa calea, lumină, îl văd pe Buddha, care este calea, lumină, și aici mi apar tehnologia, calea, lumina, masonii, calea, lumina, dar aici abia îmi dă sistemul regal. Mă duce direct la o imagine de reptilă de matriarhal, cumva, de regim din ăsta. Dar deasupra îmi dă pe generale. Moria. Da. Cine este Moria în sistem? Dacă este un sistem algoritmic de creare a abundenței și prosperității care lucrează pe zona respectivă. Sistem bancar poate să fie numit. Așa. Există diferențe dintre Anunnaki, Igigi și alți zei mesopotami. Mi pare că și da și nu. Fiecare a fost trimis din imperiu cu alt scop, în timp diferiți, și pe urmă au căpătat agenda lor. Se spun diferențele de extragerea energiei, da, de predare, da, de cum se comportau cu oamenii, erau diferențe, unii și beau mai mult, unii vedeau ca sclavi, ca niște mașini. Uh, Majoritatea îi vedeau ca niște mașini, ca niște jucărele de pe care să învețe, să le cerceteze, să le manipuleze, să le modifice genetic, să vadă ce pot să aducă profit imperiului și ce se ducă la răspândirea imperiului. Da, sunt unii care țineau la creaturile lor, la creațiile lor, îi protejau, dar îi protejau de toți cei care erau ca ei, de alți Anunnaki, de alte grupuri, fiindcă alte pericole nu erau decât ei. Și ce învățau, pe urmă, ca programe au fost din cauza că s-au hibridizat cu ei, au tot pus programe de reptilieni, de dracu reptilieni, de insectoizi, de aviari în ADN-ul uman. Așa au putut să fie corupt. Și da, mi-apare atlanții care au fost și ei modificați uh, încât să beneficieze de tot ce era mai bun de la atlanți, de abilitățile lor, dar și atlanții îi văd venit din alt punct, tot de-ai lor din istorie, din grupările, sectele exterioare care s-au grupat, sau nu s-au grupat, au ieșit din sistemul lor. Da, totul încât să manipuleze ei genetic să fie cât mai bun și cât mai optim pentru ei, pentru intențiile lor, pe termen foarte lung.
foarte lung, sute de mii de ani. De asta ei lucrează cu viziuni mai mari, mai ample. Proiectele lor, mă uit în partea asta, fiindcă mă uit la America, proiectul din New Age este un proiect lung, nu luat acum naștere, o la naștere împreună cu proiectul de Isus, numai că e altă roată, altă rețea neuronală de lumină pe această ieră, cumva, valabilă. Pe alte vibrații, pe alte... Ceea ce e nevoie, da, sunt pe alte vibrații. Dar toate ca să mențină Matrix-ul. Fiindcă oamenii se trezesc, au alte abilități și atunci este pur și simplu un alt nivel. Ei au văzut lucrul ăsta și au început să-l implementeze de acum câteva sute de ani, deși era în proiect pe timpul lui Isus. Ce proiecte sunt în vigoare la moment? New Age. New Age, noua iluminare, rețea neuronală în care toți se devină una. Toate mințile se devină una. O uniformizare globală a mentalității. Shift-ul ăsta politic care vine este parte din plan. Și o să mai dureze încă vreo 200-300 de ani. Și pe urmă iar vine încă 1000 de ani. Alte Uh, proiecte stau Spune. pe pauză? Mai pare că și da și nu. Depinde de mă uit. Dacă mă uit în partea asta la altă, insectoizii și uh, entitățile ei au altă agentă, pleiadienii au o altă agentă. Eu mă uitam predominant aici, la agenda reptilienilor. Aici vor mai mult în Asia să implementeze un sistem tehnologic foarte avansat în care să dea emoționalul jos la pământ, să fie controlabil de mai mult pe mental. Văd foarte multe extragere de emoțional de la insectoizi, de la grei, ca și cum preia toată emoția, să hrănesc ei și devine locul aici jos sterb. Da? Nu mai au oamenii emoții, devin ca ei. Ce Zona mi-am noastră, observat. ce proiect predomină? Iahve și grădina Maicii Domnului predomină. Predomină o rupere, cumva, România, ca zonă de trei, despățită, trasă în trei direcții, dar momentan sub ocupația lui Iahve. Și este trasă. Proiectul este crearea unui vortex, o realitate dimensională paralelă, prin ruperea, fragmentarea locului. Și crearea, poporul nostru să fie tras în atât de multe direcții încât să creeze prinăuntru lor vortexul ăsta, nu mai știi unde să ducă, încotro să ducă. Dezbinare, Da. Și asta creează o rețea de dezbinare dinăuntru. E un inamic care acționează dinăuntru, identifică slăbiciunea în fiecare și rețeaua se face prin fiecare, prin pieptul fiecăruia și amplificat în minte cu toate ondele și se creează cumva rețeaua asta și prin urmare și România să devină un vortex. Fiindcă, da, este conectat și cu ceea ce este de dedesubt, dedesubtul pământului, energetic, amprenta locului are o potență foarte mare în România, ca să devină lucrul ăsta. Ei l-au identificat și îl folosesc ca atare și este de 700 de ani în vigoare. Fragmentarea, tragerea.
De ce au creat sau modificat omenirea, conform miturilor șumerene? Pentru extragerea aurului. Asta în vedere. Principalul motiv. Și apoi pentru extragerea de energie să întrețină Matrix-ul și sistemul lor, nu numai hrana, pur și simplu tot sistemul lor, de cum trăiesc, de cum tehnologia lor este susținută de energia noastră. Deci au înlocuit aurul monatomic cu energia noastră. Mai extrag și astăzi aurul? Prin diverse părți, da. Da. Este Mi pare, transportat de pe Terra, undeva? da, mi este luat pe navele lor. Foarte puțin este folosit aici, mai departe la dispozitivele lor de transmitere, la centralele lor cumva, foarte puțin, pentru microchipurile de transmitere, dar în rest sunt trimise în Imperiu și pe nave. Și are legătură cu sarcofagile lor de transformare a corpurilor, de menținerea vieții, prelungirea vieții. Este sarcofagul, aurul este folosit în sarcofagul pentru crearea rețelei, cumva. Ce tehnologie au adus pe Pământ? Mi pare că îmi apar tablițele de la intrare, să mă uit. Da. Pe manipularea genetică a seminților, odată învățăturile au adus matematica, au adus arta, au adus tot ce predat ca științe, ca constelație, ca cunoaștere a Universului. Totul, ok, bun. Înainte de a pleca din Imperiu, la Consiliul lor s-a stabilit un anumit protocol pe care ei să-l urmeze și să-l învețe în momentul în care terraformează sau ocupă un spațiu. Peste tot era același protocol implementat și asta presupunea anumite etape, anumite nivele. Aici a început de la schimbarea teritoriului, implantarea lui, amprentarea lui, identificarea a tuturor punctelor forte și slabe și schimbarea lor în beneficiu Imperiului. Și tot așa mai multe protocoale. De la științele și artele predate la magia, pe urmă predată, dispozitivele folosite de ei au fost folosite mai mult pentru ei de crearea spațiului, nu date oamenilor mai departe, ci au fost lui Solomon Inelu, un arc, lucruri care sunt transmise din case regale, în case, cumva, înăuntru, în familie, ca obiecte prețioase, cristale au fost date mai departe, cunoaștere ezoterică, niște ceasuri transmițătoare de timp și spațiu, mai deasupra tehnologie de invocare, care invocarea asta crea niște sigilii. Sigiliile ele sunt niște coduri, amprente energetice care transcend spațiul, timpul, accesează direct informația. Nu mi-i dă ca tehnologie lor, cumva percepută de ei, dar mi-o dă mie, fiindcă îmi arată codurile sigiliilor lor, prin faptul că sunt simboluri sacre, de fapt este tehnologie. Așa, pe urmă de la piramide, într-adevăr, ce s-a dat mai departe spre beneficiu a fost iluminarea publică, le-au dat bateriile făcute în oluri, dispozitive, dar tot de Anunnaki folosite de transportare a pietrelor. Și pe urmă, în civilizație, omul
au accesat informațiile deja predate și la nivel colectiv și au început să creeze ei aceleași lucruri. Tot ce a apărut în industria noastră revoluționară, prin Da Vinci, prin parașută, prin zbor, de fapt, și Tesla, de fapt, ei au accesat ce erau deja în câmpurile noastre. Deci nu pot zic că o dat ceva, ci nu era în, sub o altă formă. Și nici măcar Anunnaki nu a dat informația asta, fiindcă oricum era de la civilizațiile dinainte, în spațiul Terei. Nu știu dacă am fost așa în prea Da, mai da, multe da. locuri. Există o bibliotecă cu informații despre toate tehnologiile existente pe Terra, aduse de toate civilizațiile care se află. Oarecum da. Fiecare spațiu-loc de genul are câte o amprentă energetică și câte o bibliotecă. Biblioteca este, da, și în cristale, sunt și în tabliții, în texte sculptate, dar sunt și la nivel energetic de accesat. Sunt și foarte multe, pe urmă, scrieri a persoanelor care au adunat din locurile respective ce au putut comori și le putem accesa în fizic. Avem de desubt în Vatican, în British Museum avem în Egipt, în India. Sunt multe lucruri de descoperit. La vedere trebuie doar să te duci la templele respective și e, să te uiți. E cod peste cod, geometrie peste geometrie de accesat disponibilă în Thailanda, iarăși. Toată zona mi apare ca o junglă care așteaptă să fie descoperită. Ce avem E la vedere. în zona noastră. Ok, îmi apar siturile arheologice care sunt abia descoperite, mă rog, de fapt abandonate, care au fost descoperite de mult. Avem, da, Bucegi, avem în partea asta de Transilvania, pe munți, mai este pe partea de Transilvania, iarăși câteva căi de acces subterane, la daci liberi de care am spus la Bucegi. Și acolo sunt locuri de accesat, tabliții și cristale. Sunt lucruri luate prin 80 la Ceaușescu de către trupele lui, care s-au dus peste tot în țară. Aveau agenți care au identificat anumite izvoruri, izvor și zvonuri, s-au dus, au cercetat și au adunat tot ce au putut. Sunt anumite lucruri luate de Ceaușescu și puse în păstrare. Și nu numai de el, că el nu a apucat să le cerceteze pe toate, să le ia în reviste. Multe dosare au stat pe biroul lui nedesfăcute, fiindcă avea foarte multe altele pe cap, dar era un schimb îndosariate de serviciile secrete și cercetate. Există ceva pe teritoriul Republicii Moldova? Da, da, sunt. Precizează. Ok, văd cum e la Marea Neagră și cealaltă graniță. Văd pe acolo mai multe căi și subterane, peșteri și locuri sub pământ folosibile și sunt folosite de anumite forțe militare. Sunt și laboratoare de schimbare, manipulare și dă cu anumite unde subterane de o anumită energie pe prima ceacră ca să simtă peste tot, să mențină o anumită vibrație. Văd dispozitive în peșteri de genul și că se duc în partea cealaltă, dincolo de țară, dincolo de Republica Moldova.
Sunt mai multe, așa, e un traseu stabilit în care să dea aceste unde. Dar aici sunt traseele, nu traseele, peșterile făcute de civilizațiile mongole, mi pare. Și mi apar amprente și de Imperiul Otoman, gen merg pe istorie din ce în ce mai încolo. Și de celelalte civilizații Anunnaki. Dar undeva după ce nu mai erau, la sfârșitul Anunnakilor, cumva, la predarea ștafetei. Insula șerpilor. Da, e un zăcământ bogat. Insula șerpilor. Nu știu dacă sună așa un clopoțel prin faptul că sunt șerpi. Devas. Prin faptul că a fost un punct important și pentru ei. Șerpi, reptile, egal. Bine, să Mai apar. mergem mai Nu, departe. a, pot să mai zic? Da, da, da. Scuze că... Ok, mi pare ca o insulă asemănătoare cu Grecia. Mi pare că aceleși entități au avut, au urcat, ei cercetau și urmăreau anumite minereuri pe care să le extragă. Mi pare ca o insulă a lor, ca un punct de retragere a lor. De asta e și insula șerpilor și are legătură, da, și cu perioada în care Meduza înflorea în cultură și în mentalitate, în gândire. Era mai mult decât o entitate, Meduza era un concept implementat, o modificare în ADN. Gorgona, da? Da, e un refugiu în insula lor. Insula Gorgonei, da? Da, Au existat conflicte între Anunnaki și alte rase extraterestre. da, mi pare că da, tot timpul este și tot timpul o să fie, cu asta se hrănesc cei de acum. Și cei dinainte, prin conflicte. Ca și acum, toată lumea poate să înțeleagă, uitându-se la politica din zilele de astăzi, să înțeleagă că e același lucru și la ei. Prin faptul că e un sistem, nu toți sunt de acord cu sistemul, nu toți vor să urmeze direcția, sunt fracțiuni, idei împărțite și atunci duc la alinierea și alianțe cu alte frecvențe, alte entități. Acum sunt în colaborare foarte mare cu insectoizii și AI. Cum au influențat religia și mitologia globală? Ok, mi pare că sisteme implementate de ei pentru extragere și prin înțelesul de predare a ta. E un sistem energetic făcut, astfel încât tu să intri și să nu mai ieși. Mi pare ca sistem karmatic. Karma a fost implementată prin sistemul religios de menținere a matrixului. Odată ce intri, spiralezi, mergi într-un anumit ritm și tot accepti acele peceți, acele sigilii, sunt de fapt coduri de sclavie a ta pe diverse nivele și sunt pe chakre, pe toate structurile tale făcute, slujbele, inițierile, punctele cheie în slujbă, evangheliile, tot
toate religiile au un sistem bine implementat de lucruri pe care să le repeți, când să le faci, la ce ore, cu alinierea planetelor. Sunt sisteme de sclavie, de predare a sufletului tău și de ancorare a lui în 3D, de extragerea energiei de către Dumnezeu la care te închini. Au dispărut cu adevărat sau sunt printre noi și acum? Pun întrebarea așa cum am formulat-o mai înainte de... Mi pare că sunt și acum, dar nu cei de altă dată, ci doar ca titluri preluate, roluri preluate de către alții și cei care sunt vechi, ca Lucifer, Satan, sunt la conducere în continuare. Ceilalți de terraformare s-au dus pur și simplu pe alte colonii, în alte părți, terraformează și pregătesc locul pentru alte proiecte de-a lor, fiindcă pământul nu mai susține planul lor și se pregătesc de altele. Și orice loc îmi apare că nu susține foarte mult energia lor, însuși universul, chiar dacă dimensiunile astea sunt duale și favorizează menținerea lor în viață, fiecare planetă și sistem poate doar o perioadă să mențină și periodic, ciclic. Va fi că și dualitatea presupune anumite reguli și fiecare planetă are un mers și o anumită direcție, voință, o anumită intenție. Și periodic pot să susțină planeta Terra, mi pare o perioadă de 200.000 de ani, în care e favorabilă pentru ei. Unde Și atunci, suntem în această grilă de 200.000 de ani? mi pare că în prima jumătate. În afară de Lucifer, Satan, Iahve, cine mai sunt? Mi pare că Shiva, Shiva? da, Shiva pe partea de războinic, pe partea de distrugere. Șarpele înaripat, cel care se ocupă cu voodoo, un șarpe foarte necruțător, dar care totuși Are are nume? sistem de lumină. Ghelam, Ghelam, ca, ei, nu pot să-l citesc. Mhm, mhm. Ghelcar, are și un care, că, consoane și vocale unite. Gilgamesh? Da, ceva asemănător. Deși are altă vibrație, cum ai zis tu. S-a modificat Să peste, modific. Da, să peste timp? modificat. Da. Ca și Iahve, dacă îi zici Dumnezeu meu, sau dacă te duci pe intenția când știi cine este. De aici, Jehova? da, iarăși îi schimbă. Îi E schimbă. același personaj cu alte... Da, Jehova e cu mai mult se identifică cu Iahve Iisus. Pe cine mai vezi? Mai percepi? Mi-arată sistemul din nord, sistemul de Valahi, care a început astăzi iarăși să fie activat. Practic, fiecare sistem de budism, de religie are reprezentantul lui și fiecare este prezent. În budism, în taoism, în Reiki, iarăși e prezent Iahve, Toate curentele. da.
La Penticostale văd tot Iacve, la Adventiști tot Iacve, toate curentele de creștinism practic duc la Iahve și la Lucifer. La Satan, da. Sunt în alianță. Au legături și cu societățile secrete moderne? Da, da. Sunt unul și același lucru practic. Forțele din spatele cortinei care lucrează direct pentru ei și sunt ei. Sunt acele carcase pe care ei le iau în posedare și în control ca să poți să acționeze de aici, din fizic. Sunt suflete care sunt readuse la tăcere, făcute astfel încât să nu gândească și să fie un perfect match, să fie doar baterie a carcaselor respective. Ei doar să le ocupe din când în când e nevoie. În rest, totul este digital, totul este sistemul făcut. Femeiul bancar, gen, totul este în controlul lor și este lucrat la nivel de energetic. Deci toate sistemele, gen, dacă tot au venit asta bancar, îmi arată că etapele sunt făcute astfel să fie în folosul lor, tu să fii în pierdere, să te pună într-un anumit rol din prima. Rolul respectiv de împrumut te pune mai jos și îți dă o anumită frecvență, te setează. De asta îmi apare că e, na, controlul lor. Există hibrizi Anunnaki umani în lumea de astăzi? Da, mi dă ca reprezentanți politici a țărilor și în puncte cheie. Mi pare în puncte cheie făcuți religioși de către arhoni, ierarhi. Ei lucrează pe o hibridizare de genul ca să fie transmisă vibrațional mental, cumva coruperea să face ca un lanț. Care a fost și este adevăratul lor scop pe pământ? Salvare, control sau altceva? Cu toate Nu că de noi menținere în viața coloniei lor. Nici măcar nu e despre noi, nu e nici despre măcar nu despre noi, da. Da, e vorba despre imperiul lor. Noi suntem unul dintre punctele nume, numeroase pe care le au ei în control. Poți fi școală, poți fi sclavie, e de toate. E de fapt o seră în care se extrage, dar totuși este un sistem în care partea subliminală poate să iasă, că de asta și vine aici. Este și atrasă, nu numai luată și posedată ca alte spirite care, părți subliminale care sunt prinse în războaie și aduse aici. Nu, sunt foarte multe părți subliminale care vin de bunăvoie și vor să experimenteze în felul ăsta, tocmai din cauza că se poate ieși din el. Nimic nu poate să stea în calea unei părți subliminale și a interiorului ei, a părții subliminale, a sursei. Poate doar să dea iluzia de separare, nu și să facă separarea. Este locul unde putem cataliza evoluția părții subliminale a noastre Da, mai rapide. foarte intensă. Foarte intens, foarte condensată, foarte multe informații. De asta este conceptul de școală, fiindcă e o energie foarte mare. Nu multe planete acceptă să primească și nu pot o perioadă lungă de timp, dar tocmai că și pentru planete e o evoluție foarte rapidă, o plajă foarte mare frecvențională pe care o acoperă un sistem de genul, un matrix. Și atunci
Și părțile subliminale învață foarte rapid. Nu sunt singuri, au și susținerea terei, cumva. Și susținerea celorlalte entități care stau pe tușe și supraveghează. Ce rol au jucat în construcția piramidelor? Ok, mi pare că eu dat comanda să fie construite pe alinierii în puncte energetice, unul de pe puncte energetice a Terei foarte importante, pe locuri anterioare, și alinierea lor cu coordonate din spațiu, Sirius și Orion, transmitere de informație a unor grile energetice. Cumva toată rețeaua asta de pe Terra era făcută astfel încât să um, fie într-un anumit traiect cu Universul, coordonatele ei. Și amplificate de civilizații să aibă anumite stări bune înainte, să aibă o evoluție spirituală. Și pe punctele de genul s-au construit piramidele și ulterior au fost inversate. Care este vârsta piramidelor din Egipt? Ok, nu mi apare 5.000, 6.000 de ani, îmi apare 10.000, 16.000 de ani. Da, Rețeaua mai funcționează și astăzi? Este parte, activă? parte. O parte a părților subliminare care se duc acolo și o reactivează prin intenția lor, cei care au fost mari preoți în alte vieți sau care dețin cunoaștere, pur și simplu prin prezența lor se activează, cei care fac inițieri acolo, dar se duce la altceva, la o coropere, și o parte ca transmitere informațională în Matrix. Suntem și Foarte noi puțin. cu tine legați Și de această rețea? îmi pare că o parte da, o parte nu. Sunt anumite programe cele care sunt date în Matrix, peste Matrix cumva, în fizic, idei transmise, le percepem vrem nevrem. În somn, în viața de zi cu zi, le percepem. Ne este trimis. Suntem conectați la rețeaua, Sistem. la Da. sistem. Da, de asta putem să, și fiecare care vrea să deconecteze, să spună conștient, să își declare suveranitate. Că nu primește. Pe teritoriul României există piramide? Da, da. Mi apare la Carpații de Corboră, acolo. Îmi apare, dar mult mai mici. Și tot așa, 3. Sunt descoperiți sau sunt acoperiți? Sunt retezate. Aretezate. Da. Sunt cunoscute? 2 dintre ele, da. Au și denumiri? Ok, îmi vine una dintre ele, Sarmi Segetuza. Spunem tu dacă ce este în fizic. Nu-ți spun. Bine. Nu știu. Ba știu, dar nu-mi vine. Partea subliminală întreabă, partea să mea subliminală. Ok.
Răspuns. Poți să zic ce-o răspuns? Da. Mi-au zis că este un ceas acolo. Un ceas a timpului. Un punct în care se manipulează timpul. Și a treia, E îngropată. dar menirea, care este funcționalul. Tot așa, o formațiune de 3 de amplificare, e ca și cum ar fi generator, rețea necesară ca să amplifice și ca să transmită mai departe în univers. Iese așa o laser, o rază laser deasupra, dar acum se face în grid, în matrix. Ce simboluri sau coduri au rămas de la ei și sunt active până în prezent? Codurile genetice ale noastre, pe navele lor, au toată baza de date de când au venit și până acum. Ce au putut să preie ei de la Atlanți și de la Lemurieni au preluat, în 10% mi pare că au putut să ia ca date, restul au fost șterse de către Atlanți, luate cu ei în subteran, ca să nu mai zic de Lemurieni, că nici măcar ăștia nu pot să le acceseze, sunt total alte coduri, mai greu de spart. Așa că au doar ceea ce au făcut ei predominant, ceea ce au adus și proiectele lor cu celelalte entități. Cristina, număr la 3 și la 3 vezi unde sunt codurile noastre, ale mele și ale tale. 1, 2, 3. Ok, pe niște tablețe transparente și niște fiole. Unde se află? Ok, mi apare că deasupra pe o navă și mi apare și Atlantida. Ce frecvențe proprii au aceste coduri ADN-ale noastre pe navă? Ok, o energie de transmutare, mi apare că de la 350 la 780. Nu sunt modificate, sunt într-o bază de date și nu sunt prelucrabile. Nu au acces, nu au acord. Nu acordul nostru, da? Da, este o copie a unor amprente. Nu este pur și simplu ADN-ul nostru și e parte din subliminal. Nu. Pur și simplu este o copie a amprentelor. Cumva, Matrix-ul ce face, intră într-o copie a ta, îți Pentru a ne, creează, pentru a ne da, putea controla, da? da, Am dat acordul pentru extragerea copiilor? nu. Ai dat acord prin a exista aici, a avea avatar. Acestea sunt două chestii diferite. A avea copia asta presupune ca ei în rețeaua de Matrix să poată să facă anumite scenarii, rolul tău să fie să-ți apară în karmatic, tot sistemul legilor după care funcționează lumea și universul să acționeze asupra ta în sensul ăsta. E un cod să-ți apară în viața ta anumite lucruri. Și dacă preiei ce îți dau ei, îți dai din liberul arbitru. Noi, persoanele Cristina, care funcționează. Spune. ne retragem codurile noastre?
Da, da, eu vreau să creez liber. Nu cred, manipulez eu Matrix-ul. Observi codul tău, fiul ăla cu codul tău, voi genera la 3 o frecvență de la 350 la 780 cu amplituda inversă la 3. 1, 2, 3. 1, Așa? 2, 3. 1, 2, 3. Când este distrus să-mi spui 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gata? Mhm. Observi fiola mea la 3. 1, 2, 3. Generez la fel aceste frecvențe cu faza opusă. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ce se întâmplă? Mai fac de vă 2-3 ori, te rog. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok, s-a scurs, nu a explodat. S-a scurs pur și simplu. S-a scos, s-a teleorat. Da. Mhm. Mergem la cele de pe Bun. Atlantida. La 3. 1, 2, 3. Unde se află acum? E În în ce? centrul de comandă. Sunt niște tăblițe, da? Da, tabliți de cristal. Ce frecvență proprie au? 780, 680, 580. Asta mi pare. 780. Ce frecvență era în ambele locuri? Ce Mi pare, caracteristică poartă a deci, noastră? e într-un turn. E într-un turn, cumva Atlanții erau în colaborare cu Pământul și ca să putem funcționa aici, să putem trăi, tot așa, mi pare ca programul nostru de Atlanți, Atlanți, nu de Atlanți, de existență, cumva, ca pentru Terra. Bine, Cristina, Da, ne retragem codurile, le distrugem, mi pare că nu. nu? Care este explicația din ce cauză nu? Mi pare că Atlantida nu-i de atunci, e de acum. Mhm. Și mi pare că e un univers Paralel. paralel, da, care acționează deasupra matrixului nostru și duce la amplificarea energiilor bune și la menținerea lor. Menținerea unei plasii vibraționale mult mai înalte care ridică conștiința colectivă și duce la evoluție. Noi acum acționăm datorită acestor coduri ale noastre, Da, le putem amplifica conștient acum, da, da, voi genera asupra lor acum, asupra ambelor, frecvență, aceleași frecvențe, 580, 680, 780, dar în aceeași fază, pentru a fi amplificate la 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. S-a ridicat amplituda. da. S-a dus așa peste tot, să duceau ca raze. Mhm.
La 3 amplific de 1000 de ori aceste semnale. 1, 2, 3. Ok, mai, încă o dată. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok, 1, 2, 3. 1, 2, 3. E suficient? da, s-a dus impactul mult în, în Calea Lactee. S-a dus așa, o răsunat în univers. De Bine, ridicarea frecvenței, da. la 3 ne întoarcem aici acum. 1, 2, 3. Ok. Există dovezi ale prezenței lor și în America de Sud? Nu. Nu. Cum Nu. explică? Mhm, da, da. Mă uitam la în bazele subterane din America de Sud și mi-a părut așa o vibrație joasă care iese de acolo, din pământ. Și nu, nu este, nu suntem acolo. Mhm. Cum explică ta, tabletă șumeriană zborul cosmic? Alinierea planetară, asta mi pare, că alinierea planetară Mhm. și îmi dă spirala pe care merge sistemul solar și pe urmă în celălalt și galaxiile, constelațiile, ca un dans sau ca un flacără, ca să fie mai ușor de înțeles vibrațional, că se referă la intensitate și la un anumit ritm. Sunt legile Universului, ritmul armonice. Există un cod Anunnaki ascuns în genomul uman? Mi pare că da, există, dar nu e ascuns. Nu este ascuns, este chiar la vedere. Da. Care este al lui scop, al lui menire în genom? Mai întâi, mi pare că e susținerea avatarului nostru în felul ăsta, de la vârstă, de la ani, tot avatarul e ca să fie în viață pe planeta asta cu toate circumstanțele de lângă. Până și aerul este făcut astfel încât noi să putem supraviețui cât mai optim pentru a lor plan și gen avatarul lor nostru a fost făcut astfel încât să aibă 70 de ani, cele mai lungi, modificat, bineînțeles, de la sutele de ani pe care erau înainte înscrise în ADN, să extragă energie, să amplifice, să aibă energeticul format din 3 câmpuri, mental, sexual și, da, emoțional, să poată să facă extragerea asta. Și pe chakrele, bineînțeles, e modificate. E destul de amplu. E cumva varianta la care au ajuns ei, toți suntem astăzi. Partea lor de corupere, de celelalte de fragmentare a părților subliminare, vine din hibridizări mai mari și duc la posesie, duc la lucruri mai grave. Dar deocamdată văd ca general de menținere a noastră în viață ca colonie, ca sclavi. Cristina, există analogul inițial acestui cod a fiecărui din noi? Ok. Mi pare că un codul inițial de umanoizi luați din plea de sirieni și partea noastră umană, care o are mai mult atlanții și lemurierii, din structura bipedă,
de cel creator. Aia ar fi originală, dar 3D-ul este ce avem astăzi ca uman. Am zis mai înainte, am explicat mai în detaliu. 3D-ul presupune uman. Ce era dincolo poate fi considerată originea, dar nu e uman, fiindcă sunt dimensiuni diferite. Este structura, de fapt, originală pe care au lucrat ei. Dar astăzi carcasele astea, avatarele astea sunt umane. Ne putem activa codurile inițiale, ideale ale noastre. A originii noastre, da, și ar fi de recomandat. În momentul în care ai ADN-ul uman 100%, ești mai ancorat în realitatea asta, în 3D-ul ăsta. În momentul în care ai activat originea ta, ceea ce ești tu, poate că vii din Lira, poate că vii din Pleiade, atunci ești în mai mult cu acele calibrări. Desigur, în viața de zi cu zi asta pot să duc la niște impedimente și niște situații de rupere, cumva simți că nu aparții locului ăsta, când nu funcționezi după legile de aici. Simți cumva anumite diferențe. Dar dacă o faci conștient și știi care sunt abilitățile tale, de unde vii și le folosești în dimensiunea asta, în corpul de avatar uman, atunci, desigur, pot aduce un beneficiu. Care este decizia ta? Reîntorci idealul tău cod inițial, L-am deja, îl ai. da, La am 3 lucrat. îl studiez și pe al meu. 1, 2, 3. Ok. Mi-apare dintr-un zine de 22, care te coborât în 12 și ai fost din Elohim. Dar nu Elohimii cei biblici, ci cei care au făcut universul, arhitecții. Poți să-i descriu ca arhitecți. Vreau să-mi activez codul meu personal. Ok, a venit în fața ta un cod. La 3 fac schimbările de coduri. 1, 2, 3 și la 3 activez acest cod al meu. 1, 2, 3. S-a activat. Deci, și-a venit așa. A venit codul în fața ta, a intrat prin pieptul tău, din pieptul tău, spre spatele tău s-au activat niște mandale și geometrii divină sacre. S-au recalibrat, s-au luminat, colorat și mi-a părut ADN-ul modificat. Mhm. Găsește în codul fizicității noastre Da? locul unde este descris vârsta și toți parametrii noștri fizici. 1, 2, 3. Ok. Este o vârstă programată, Da, este limitată. da, îmi apare structura pe 12, deci pe o structură inițială, programată, modificată astfel încât să fie mai mică și mai optimă pentru 3D. Îmi apar 12 catene, 12 sarcini, programări și iarăși mai mic, mai mic, mai mic, în micro. Și dacă le izolezi, poți să le modifici. Timpul îmi apare la tine 53 de ani, că era scris.
Așa, și să mă duc pe fiecare, ce anume Da, spui. îmi doresc să le modific, să le Ok, da, modific la idealul necesar pentru mine. ok, sorte ca niște foldere sau Mhm, de backup pe mhm, folder. mhm. Unde sunt toți parametrii optimi pentru mine, da? Da, La ok, 3 fiș. schimb aceste cifre, aceste codări cu ceea ce e în foldere. 1, 2, 3. S-a schimbat. O anumită parte, da, o anumită parte de acum încolo, ceea ce a fost optimizat până acum, a funcționat pe anumite, după un anumit fel. Numai dacă schimb linia care a fost până acum, poți să o modifici pe toată. De acum încolo s-a calibrat cu informația adusă nouă. La 3 sincronizez toată informația pe toată linia temporală a mea, înainte și înapoi. 1, 2, 3. S-a sincronizat. Da, Așa. ok. Mi pare ca puncte cheie care ți-au apărut revelații în trecut, inspirații, decizii pe care le-ai avut, astfel încât să aducă până în ziua de astăzi și să optimizezi să se întâmple lucrul ăsta, cumva. Cheia timpului, sincronizările din trecut au dus la lucrul de astăzi. Cristina, care este starea ta? Al, Energetică? da, codul tău fizic. Ah, La 3 îl observi. 1, 2, 3. ok, poți fi îmbunătățit. Efectuăm aceleași operațiuni Ok, după aceeași algoritm. da. La De 3, prelucrarea materiei. Ah, ok. da, la 3 se schimbă toate codurile conform folderelor. 1, 2, 3. La 3 activizăm și sincronizăm aceste schimbări în prezent, în viitor și în trecut. 1, 2, 3. S-au activizat. Da, de mai înainte și erau active. Adică nu s-o schimbat, s-o menținut, a fost doar un update Mhm, și s-o menținut pe linia pe care doresc. Fiindcă am o anumită viziune pe care vreau să o mențin. Dacă o să se schimbe viziunea, atunci o să lucrez din nou. mhm. Bine. Există o revenire planificată a Anunnaki pe Terra? Da, da, da. Mi pare că în Biblie și în sanscrită și în toate tablițele promovate ca reîntoarcerea zeilor pe pământ pentru o răpire sau pentru a o culegere de sclavi pentru cei mai fideli, astfel încât să se ducă pe alte planete, să terraformeze alte locuri, să fie celelalte locuri optime, alte serii și Te- ferme. Terra 2? Da, Terra 2 și alte colonii în alte. Terra 2 mi pare ca un loc făcut de ei, programat, mai mult ca o navă, și totul e mult mai artificial și pur și simplu ducere acolo, nu teleportare, dar o transportare acolo, tocmai din cauza că știu că nu poate să stea tare mult pe pământ. Pentru ei nu e tare mult. Pentru noi aici în fizic e mult. Schimbările frecvenționale care au loc acum au careva
acțiuni ard. asupra lor, îi ard. Da. Ce legătură au cu teoria conspirației despre elitele globale? Nu noi că sunt una și aceeași cu teoria conspirației, cu toate sistemele de conducere de astăzi și în special mi-l dă pe cel din America, ca Washington fiind în bază a societăților de iluminati și masoni aici în Europa și casele lor de vacanță, puse pe aici pe acolo. Cum se corelează cu profețiile biblice sau mesianice? Ok, mi pare unele dintre fragmente ca fiind istorii a civilizației lor, a bătăliilor intergalactice, și o explicație pe care o dat-o puerilă cumva oamenilor de aici, că sunt îngeri căzuți, că sunt cumva să explice, să înțeleagă omul și mintea umană și ce a fost mai departe transmis. O parte uh, sunt alte prelucrări, alte coduri. Te rog, rea întrebarea, fiindcă m-am dus vibrațional pe un fir. Cum se corelează cu profețiile biblice sau mesianice? Așa, ok. După care ce programele ce au vrut să fie instaurate și ce o să știau că la un moment dat ei trebuie să raporteze și să revină acasă la ei. Și atunci au pregătit terenul. Ei au acel protocol pe care să-l respecte. După ce o terraformat și-a devenit optim pentru extragere, atunci ei pleacă și se extrage. Și, practic, Biblia și profețiile sunt doar etapele protocolului respectiv. Dar numai că spus pe un anumit nivel De foarte percepere, îndoctrinat. Da. au avut un rol în marile cataclisme istorice, litere? Au avut urmări în cataclisme de... Au avut rol în marile cataclisme istorice, litere? Da. Acum o venit toate frecvențele, s-au aliniat. Bomba nucleară a fost dată de ei, a fost adusă la suprafață și dată de ei. Asta mi pare ca cea mai recentă și cea mai gravă și cea care a adus mai multe specii de entități să supravegheze Terra și să intervină de nevoie. Plus toate războaiele, mai apare Napoleon, mai apare cruciadele, toate victimele evrei din al doilea război și toate luptele lor din Israel. Toate sunt influențate de ei. Și, în general, orice conflict este activarea ADN-ului lor înăuntru nostru, fiindcă așa se merge, nu numai din afară, nu numai printr-un dispozitiv din afară de influențare, ci și cel dinăuntru nostru, fiindcă ei, pe măsură ce au evoluat ca Anunnaki și au implementat o modificată gena, te activa și pe tine să fii mai receptiv la frecvențele lor, adică ai coduri de dracu reptilian, de ură, de ciudă, de ești capabil de să ai frecvențele alea în tine, da? Să ajungi să omori, chiar dacă nu ești tu cel care omoară, ci ești în posesie, în unele cazuri, depinde de la caz la caz, ai acele coduri. Și atunci o să fii înțeles așa. Orice este frecvență joasă, este înglobată Matrix în tine și influențată ei. Sunt careva tehnologii ascunse ale lor care ar putea fi redescoperite? Da. A fost redescoperit
cu vremea, manipularea vremii și acum cu sunetul. Se lucrează pe sunet, fiindcă au vrut să se lucreze pe particulă, pe crearea unei energii nucleare să poate să mențină energetic toată lumea, dar nu s-a ajuns la o programare cuantică, cum vor, ci doar sonică și se lucrează acum pe arme sonice. Au destulă cunoaștere încât să pot să facă ceva. În viețile noastre anterioare, când eram sclavi, am avut careva contracte cu ei, noi cu tine, la 3. 1, 2, 3. Da, da. La 3, prin intenție, ne retragem aceste contracte. 1, 2, 3. Ok, tu au venit în față la mine, eu am lucrat deja pe ele. Mhm. Nu sunt distruse. Sunt acum dezintegrate. Dezintegrate. Mhm. Da, sunt pur și simplu pixele care se dizolvă, materie care se dizolvă. Unele rupte, le-ai revizuit. Ok, unele le citești ca să vezi originea ta. Mai bine să aduci informația în fizicitate, fiindcă ai anumite trasee, puncte chei pe care le-ai urmat mai multe încarnări în a lor imperiu. Ai avut de face cu ei. Și să aduce informația în conștient. Am și eu contracte. Îmi apare anumite contracte pe care se fac momentan. Nu sunt contracte, sunt acorduri în momentul în care te gândești la anumit lucru. S-ar activa ca potență, ca o interfață când îți apare gen intri pe internet și îți cere acceptul de date cookie-uri sau de date personale. Așa și astea, în momentul în care te gândești la anumit sistem, de-a lor sau orice entitate, îți apare o interfață cu un contract de genul dacă ești de acord să faci sau nu. Tu intri în profunzime, ceea ce este cercetat, ignori anumite contracte de genul, unele vrei să le cunoști, ți se par luminoase, unele sunt luminoase, dai accept, până o perioadă, până nu-ți mai servește și pe urmă scapi de contract. Faci asta și pe viața asta, faci și pe mai multe vieți, pe sute de vieți, în funcție de ceea ce îți folosește ca parte subliminală și învăț o traiectorie bine stabilită a ceea ce vrei să înveți. Și tot o decizia ta ca învățare, să experimentezi, Lăs, conștientă. lăs decizia să fie luată de partea mea subliminală. La 3, 1, 2, 3. Ok, ai scăpat de multe care sunt de frecvență joasă, vrăji și tot felul de cercetări, materii groase, cumva. S-au dezolvat și au rămas celelalte mai înalte, pe care vrei să le mai cercetezi. Sunt civilizații mai înalte și cu ele încă sunt activi. Mhm. Poți ceva descrie ce a rămas? Da, mi pare că vrei să accesezi lumele ca Shambhala, ca să știi mai multe despre
lumele paralele existente a unor civilizații înalte. Știți pe Pleiadieni, vrei să știi despre blonzi? Da, blonzii ceilalți, care au vibrație bună. Și Cunoș- am apar sigilii. Cunoștințele mele în magie sunt active încă? Le-ai depărăsat. Le-ai Cele șters. Nu cunoștințele, contractele. contractele. Mhm. Da, ale erau jos. Bine, activizăm toate schimbările pe linia temporară. 1, 2, 3. Ok, poți stai cu mai multă certitudine. Mhm. Am un mesaj personal de la partea mea subliminală în acest moment. Ai încredere în ceea ce faci, că faci bine. Mhm. Mulțumesc. Vreau să zic că Ok. îmi pot folosi aceste cunoștințe în viața mea de acum. Da, oricând. Mhm. Cristina, la 3 activizăm toate bibliotecile informaționale care sunt pe Terra. Ok? Facem legături cu aceste biblioteci și extragem Așa. cunoștințele pe care ne permite partea noastră subliminală să le accesăm. 1, 2, 3. Așa. S-a dus legături peste tot. Așa. Ne sincronizăm cunoștințele noastre cu Așa. aceste cunoștințe. 1, 2, 3. Am accesat, da? Am sincronizat. Acum la 3 formăm o sferă energetică de frecvență înaltă. 1, 2, 3. Informăm Da. această sferă cu informația primită din această sesiune, Mhm. cu informația care am accesat-o și la 3 expediem această informație către toți acei care sunt dornici și capabili de a o percepe. 1, 2, 3. Ba. Încă o dată. Da, se ducă și pe multivers. 1, 2, 3. Așa. Ok, s-a luminat așa, ca niște flori, ca niște cireșele mi arată. S-au copt. Cristina, am ajuns la finele acestei sesiuni. Ne deconectăm de la toate canalele informaționale pe care le-am accesat în această sesiune. Le ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. Poți să mă 5. încarc? Poți să mă încarc? Da, la 3 ridicăm la maxim frecvențele și nivelul energetic. 1, 2, 3. Totul e bine? Da. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. 1. Deschizi ochii, complet trează.
cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată pe posibilități. Cristina, bine te-ai reîntors. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin stratele timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Fără ea, aceste descoperiri nu ar fi fost la fel de profunde și autentice. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interne. Vă mulțumim și numai bine, la revedere! Vă așteptăm!